Salut prieteni și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom găti împreună un orez prăjit cu tofu și legume. O rețetă perfectă pentru cei care iubesc aromele asiatice și doresc să încerce ceva nou. Această rețetă este o adaptare a rețetei tradiționale de orez prăjit cu ou. Pentru început ne vom ocupa de tofu. Avem nevoie de 300 de grame de tofu pe care îl vom mărunți cu ajutorul mâinilor sau cu ajutorul unei furculițe. Pentru a oferi o alternativă vegană sau vegetariană și a menține în același timp valoarea nutritive a rețetei noastre, vom înlocui oul din rețetă cu tofu condimentat. Astfel vom adăuga o sursă bogată de proteine preparatului nostru. Încălțim o lingură de ulei de măsline într-o tigaie și adăugăm tofu sfărmat. Îl vom prăji până se rumenește frumos pe toate părțile. Adăugăm o linguriță de turmeric și o linguriță de sare neagră ca la namac. Turmericul îi va da o culoare frumoasă, gălbuie și o aromă ușor picantă, iar sarea ca la namac, specifică bucătăriei indiene, are o aromă de ou care va completa perfect gustul preparatului. În plus, tofu este o sursă excelentă de proteine, ceea ce face ca acest orez prăjit să fie o opțiune nutritivă și echilibrată. Prăjim tofu timp de aproximativ 7-8 minute, până când se rumenește ușor și capătă o crustă ușor crocantă. Astfel, tofu va avea o textură mai interesantă și va absorbi mai bine aromele din rețetă. Dăm tofu deoparte, îl vom utiliza puțin mai târziu. Avem nevoie de 4-5 fire de ceapă verde. Vom separa partea albă de cea verde. În prima parte a rețetei utilizăm partea albă, apoi către final vom utiliza partea verde. Într-un wok adăugăm o lingură de ulei de chili. Dacă doriți rețeta pentru acest ulei de chili, o găsiți în colțul din dreapta sus sau în descriere. Adăugăm ceapa verde tocată, doar partea albă. Călim pentru 1 minut. Dăm prin răzătoare 5 căței de usturoi. Și la fel îi călim pentru 1 minut. Adăugăm 150 de grame de mazăre verde congelată, 100 de grame de morcov tăiat cuburi și 100 de grame de porumb congelat. Aceste legume adaugă culoare, textură și o mulțime de vitamine și minerale preparatului nostru. Gătim legumele pentru 2-3 minute și dacă este necesar adăugăm puțină apă să nu se ardă. Adăugăm tofu prăjit, 500 de grame de orez fiert, două linguri sos de soia pentru o notă de umami și un sfert de linguriță de piper alb. Amestecăm cu grijă pentru a combina toate ingredientele. Gătim pentru 3-4 minute la foc mediu. Această rețetă este o alternativă delicioasă și sănătoasă la orezul prăjit tradițional. Este bogată în proteine vegetale, fibre și vitamine, fiind o opțiune excelentă pentru cei care urmează o dietă vegană sau vegetariană. La final avem nevoie de ceapa verde rămasă de la început. Tocăm partea verde, mărunt, și o adăugăm peste orez. Aveți o rețetă preferată sau vreți să vedeți cum se prepară ceva anume? Spuneți-ne în comentarii.
Vă invităm să ne împărtășiți rețetele sau ideile de preparate pe care ați dori să le explorăm împreună și așteptăm cu interes sugestiile dumneavoastră. Servim orezul prăjit cald cu un topping de ulei de chili pentru cine dorește mai picant și semințe de susan pentru un plus de aromă. Merge de minune cu kimchi proaspăt și alge coapte. Noi așa preferăm să-l consumăm. Sper că v-a plăcut această rețetă. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să activați clopoțelul pentru a nu rata următoarele rețete. Până data viitoare, sănătate și numai bine vă doresc! Salut! Numele meu este Lina. Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi pregătim împreună niște burgeri vegani absolut delicioși. Perfect pentru un prânz rapid, un pachetel la birou sau la școală sau pentru a impresiona prietenii. Tăiem 220 de grame de ciuperci pleurotus în bucăți cu ajutorul unui cuțit. Astfel vom obține o textură plăcută și o aromă deosebită în burgeri. Pleurotus oferă o textură mai fermă și mai puțin apoasă în comparație cu alte tipuri de ciuperci. Aceste ciuperci au o aromă bogată și ușor picantă, care adaugă complexitate gustului burgerilor. Pleurotus se potrivesc bine cu o varietate de arome. Se gătesc rapid, ceea ce le face a fi un ingredient versatil în bucătărie. Sunt o sursă bună de proteine vegetale, fibre și vitamine, contribuind la o alimentație sănătoasă și echilibrată. Mărunțim 300 de grame de tofu, al doilea element principal al burgerilor noștri. Tofu este o sursă excelentă de proteine vegetale, ceea ce îl face o alternativă sănătoasă la carne pentru multe rețete, inclusiv în burgeri. Textura moale și ușor umedă a tofului îl face un liant natural pentru multe preparate. În cazul burgerilor vegani, tofu ajută la legarea tuturor ingredientelor și la obținerea unei texturi omogene și plăcute. Tocăm mărunt o ceapă. Ea adaugă o dulceață naturală și o notă picantă. Ceapa eliberează umiditate în timpul gătirii, ajutând la menținerea burgerilor suculenți și moi. Aceasta este deosebit de important în cazul burgerilor vegani, care pot deveni uscați dacă nu sunt pregătiți cu atenție. Adăugăm ceapa în bol alături de celelalte ingrediente. Dăm 3 căței de usturoi prin răzătoare. Usturoiul este un ingredient cheie. Adaugă o aromă puternică și complexă. Poate transforma un burger simplu într-un preparat deosebit. Condimentăm cu o linguriță de chimen, o linguriță de boia afumată și o linguriță de boia dulce. Adăugăm o lingură de drojdie inactivă și amestecăm pentru a distribui uniform condimentele. Adăugăm 2 linguri de sos de soia. Ca liant vom folosi 40 de grame de făină de grâu, 25 de grame de pesmet și 20 de grame de amidon de porumb. Folosim mâinile pentru a amesteca bine până când compoziția devine lipicioasă. Făina de grâu conține gluten, o proteină care formează o rețea elastică atunci când intră în contact cu apa, legând astfel toate ingredientele. Pesmetul adaugă textură și absorbe excesul de umiditate, contribuind la o structură mai fermă a burgerului. Amidonul de porumb oferă o legătură suplimentară și ajută la îngroșarea amestecului, asigurând o textură mai netedă. Umezim mâinile și formăm burger de aproximativ 150 de grame. Din această compoziție ies aproximativ 5 burgeri. Încălzim o tigaie antiaderentă cu puțin ulei și prăjim burgerii timp de 4-5 minute pe fiecare parte.
Pentru o variantă mai sănătoasă, putem coace burgerii în cuptor la 180 de grade Celsius. Așezăm burgerii pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și coacem timp de 25-30 de minute sau până se rumenesc. O altă variantă ar fi la air fryer, timp de 15-20 de minute la 200 de grade Celsius. Dacă nu doriți să preparați burgeri din această compoziție, puteți opta pentru niște chifteluțe, care pot fi servite cu un sos sau simplu ca aperitiv. Servim burgerii într-o chiflă pufoasă. Dacă doriți rețeta pentru aceste chifle, dați click pe linkul din dreapta sus. Adăugăm sosul preferat. Noi am folosit un sos iute. Adăugăm legume proaspete, cum ar fi salată verde, roșii sau orice legumă doriți dumneavoastră. Apoi adăugăm burgerul nostru delicios, iar deasupra legume murate. Noi am ales ceapă roșie murată. Și gata! Am preparat niște burgeri vegani delicioși și sănătoși cu ingrediente naturale care pot fi savurați oricând. Nu uitați să vă abonați canalului nostru pentru a nu rata nicio rețetă. Lasă-mi un comentariu și spune-mi dacă încerci acești burgeri. Dă like și share acestui video. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Vă aștept și data viitoare. Până atunci, numai bine! Salut! Numele meu este Lina. Bine ați venit în bucătăria mea. Vă invit într-o călătorie culinară în Africa. Vom pregăti împreună o rețetă tradițională numită domoda. Această tocană cremoasă și aromată este un adevărat festin pentru simțuri. Sunteți pregătiți? Pentru această rețetă avem nevoie de 500 de grame de cartofi dulci, pe care îi vom curăța și tăia în cuburi. Tăiem cartofii în cuburi mici pentru a reduce timpul de fierbere. Domoda este în principal asociat cu Gambia, unde este considerat felul de mâncare național. Cu toate acestea, datorită influențelor culinare regionale și schimburilor culturale, putem găsi variații ale acestui fel de mâncare în alte țări din Africa de Vest. Începem prin a adăuga o lingură de ulei de măsline într-o cratiță încăpătoare. Adăugăm o ceapă mare tocată mărunt și călim pentru 3-5 minute până devine translucidă. Avem nevoie de 6 căței de usturoi. Îi dăm prin răzătoare sau pot fi tocați, depinde cum vă este mai comod. Călim usturoiul amestecând ușor timp de 1 minut. Adăugăm și ghimbir ras, aproximativ 2 linguri. Acesta adaugă o aromă complexă și picantă, pe lângă proprietățile lui antiinflamatorii, care susțin organismul și ajută la reducerea inflamației. Acum vine partea magică. Adăugăm condimentele. O linguriță de chimen măcinat, o linguriță de coriandru măcinat, un sfert de linguriță scorțișoară și un sfert de linguriță de cuișoare măcinate.
Chiar dacă ne este puțin neobișnuit să folosim cuișoare și scorțișoare în mâncare, în bucătăria africană utilizarea lor este rezultatul unui schimb cultural îndelungat și al disponibilității locale. Acestea adaugă preparatelor africane o notă exotică și complexă, fiind un exemplu perfect al diversității culinare a continentului. Avem nevoie de 2 linguri paste de tomate și 800 de grame de roșii tocate cuburi. Noi am folosit roșii de la borcan. Acestea vor adăuga o notă acidulată și un gust complex, dar savuros în același timp. Acum adăugăm 500 de grame de năuri fiert, cartofii dulci tăiați în cuburi, și 130 de grame unt de arahide cremos. Acestea vor crea o bază cremoasă și vor oferi sațietate rețetei noastre. Adăugăm aproximativ 1 litru de supă de legume sau apă. Opțional, adăugăm un ardei iute tăiat felii. Dacă vă place gustul picant, lăsați semințele și membranele, dar dacă sunteți sensibili și nu tolerați gustul iute, îndepărtați-le. Asezonăm cu sare după gust. Acoperim cu un capac și aducem la punctul de fierbere. Reducem focul la mic și lăsăm să fiarbă timp de 20-25 de minute sau până când cartofii sunt moi. Tocăm mărunt o legătură de pătrunjel proaspăt. Avem nevoie de 100 de grame de spanac proaspăt. Îl tocăm sau îl lăsăm întreg, după cum preferați. Puteți adăuga în loc de spanac varză kale dacă aveți la dispoziție. Adăugăm spanacul și pătrunjelul tocat. Fierbem pentru încă 1 minut-2 până când spanacul s-a înmuiat. Pentru a adăuga prospețime și pentru a echilibra gustul acestei tocane, avem nevoie de suc de lime sau putem folosi suc de lămâie. Gustăm și ajustăm cu sare și piper după preferință. Și iată că tocana noastră este gata. Această rețetă este perfectă pentru o cină în familie sau, de ce nu, o sărbătoare, la o masă cu prietenii. Servim cu orez, quinoa sau pâine. Noi am încercat-o chiar și cu mămăligă. Se potrivește de minune. Sper că veți da o șansă acestei rețete și aștept cu nerăbdare feedback-ul dumneavoastră. Dacă o pregătiți, aș fi curioasă să aflu cum vi s-a părut și dacă v-a plăcut.
Nu uitați să vă abonați canalului nostru. Susținerea dumneavoastră înseamnă foarte mult pentru noi. Dați un share acestui video, poate prietenii dumneavoastră vor fi inspirați să încerce ceva nou. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Vă aștept și data viitoare. Până atunci, numai bine! Salut! Numele meu este Lina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi pregătim împreună niște biscuiți pufoși fără zahăr adăugat. Știu că poate vă întrebați cum pot fi biscuiții atât de gustoși fără zahăr. Secretul stă în ingredientele naturale pe care le vom folosi. Într-un bol amestecăm pudra de curmale cu lapte de soia și unt de arahide, până obținem o pastă netedă. Pudra de curmale este cea care va oferi dulceață biscuiților noștri. Curmalele sunt bogate în fibre, vitamine și minerale. De asemenea, curmalele sunt o sursă foarte bună de antioxidanți care pot ajuta la protejarea celulelor. Adăugăm puțină esență de vanilie pentru o aromă subtilă. Adăugăm făina, iar ca agent de creștere vom folosi bicarbonat de sodiu. Adăugăm un praf de sare și amestecăm bine până încorporăm toată făina și obținem un aluat dens. Pentru o aromă și mai intensă, putem adăuga scorțișoară, nucșoară, cardamom, coajă rasă de lămâie sau coajă rasă de portocală. Dacă totuși aluatul este prea dens, adăugați 1-2 linguri de lapte de soia. Formăm biluțe din aluat cu ajutorul unei linguri pentru înghețată, sau o lingură normală va face aceeași treabă la fel de bine. Așezăm biluțele într-o tavă tapetată cu hârtie de copt, la distanță una de cealaltă. Aplatizăm cu o lingură fiecare biluță de aluat. Introducem tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius timp de 15-20 de minute și așteptăm cu nerăbdare să se coacă. Și gata, biscuiții noștri pufoși și sănătoși sunt pregătiți. Sunt sigură că o să-i adori la fel de mult ca mine. Lăsăm biscuiții să se răcească complet înainte de a-i depozita. Păstrăm biscuiții într-un recipient etanș la temperatura camerei pentru 2-3 zile sau în frigider până la o săptămână. Nu uitați să vă abonați canalului nostru pentru a nu rata nicio rețetă. Lasă-mi un comentariu și spune-mi cum ți-au plăcut acești biscuiți. Dă like și share-ul acestui video pentru a inspira și pe prietenii tăi să gătească sănătos. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi, vă așteptăm și data viitoare. Până atunci, numai bine!